Astăzi vă vom arăta cum să asamblați scaunul înalt 2-in-1 Fini. Produsul nostru este format din următoarele elemente. Scaun cu centuri de siguranță atașate, două picioare superioare din față cu orificii filetate, două picioare superioare spate, patru picioare inferioare, tava cu eclisă de plastic, suport pentru picioare, două șuruburi pentru montare, două cotiere. Montajul Fini este simplu și plăcut. Începem prin înșurubarea piciorului superior din față cu orificiul filetat în baza scaunului. La fel facem și cu celălalt picior. În același timp, asigurați-vă că ambele orificii sunt în față. Acum vom monta suportul pentru picioare. Folosim două șuruburi incluse în set. Acum, la baza scaunului, vom atașa picioarele superioare din spate. Apoi trecem la asamblarea picioarelor inferioare. Acestea sunt cele cu capetele albe. Le înșurubăm pe rând, având în vedere marcajele A la A, B la B și așa mai departe. Am reușit! Acum, tot ce trebuie să faceți este să verificați dacă picioarele se potrivesc corect pe podea. Este ok. Acum vom asambla tava. O glisăm uniform în ghidaje, apăsând simultan butonul de blocare situat în partea frontală. Simplu, nu-i așa? Tava o reglăm în mod similar. Folosiți același buton pentru a o seta în poziția selectată. Acordați atenție faptului că tava este dublă. Eclisa poate fi îndepărtată ridicând-o cu un deget, iar dacă vrem, este ușor de pus. Trebuie doar să introduceți pana în canelură în timp ce apăsați în jos pe tavă de cealaltă parte. Gata! Pe măsură ce copilul crește, Fini se adaptează vârstei, înălțimii și nevoilor sale. Schimbarea o începem de la demontarea tăvii și a suportului pentru picioare. Apoi deșurubăm picioarele inferioare și după aceea picioarele superioare. Odată ce ați făcut acest lucru, atașați picioarele inferioare de această dată la baza scaunului. În loc de ghidaje, instalăm cotiere. Centurile trebuie adaptate la dimensiunea copilului. Le reglăm mișcând aceste elemente din plastic. În viitor, atunci când copilul este suficient de independent, le vom putea demonta. În acest scop, desfacem catarama principală, întoarcem scaunul, apăsăm acest fragment al conectorului din plastic și scoatem una câte una centurile din cerc. Apoi trecem centurile prin orificiile de pe scaun și gata! Merită să țineți minte că Fini permite reasamblarea centurilor. Această situație necesită efectuarea tuturor pașilor în ordine inversă. Acum, scaunul este adaptat la un copil mai mare. Impresionează prin designul său minimalist și este extrem de funcțional. Cu ajutorul unei cârpe curate și umede, puteți îndepărta murdăria de pe acesta. Fini le va plăcea atât copiilor cât și părinților. Este un scaun minunat din perspectiva tuturor. Kindercraft. Easy with kids.